Din cauza că se câștigă mai bine în alte părți și nu vorbesc numai. Județul Vaslui se câștigă mai prost decât în multe județe din țară. Și atunci ce se întâmplă? Fug tineri? Ce se întâmplă? Tinerii unde câștigă mai bine și este normal. Tineretul rămâne până își fac studiile, până își completează, care sunt capabili să completeze niște studii, după care pleacă. Asta este situația. Au plecat mulți și au rămas pătura cea bătrână doar. Specialiștii susțin că în situația în care ponderea populației vârstnice depășește 12%, se poate vorbi deja de o populație îmbătrânită demografic. În județul Vaslui, limitele le-am depășit încă din 1992, când populația îmbătrânită era de peste 15%. De-a lungul anilor însă, procentul a crescut semnificativ. În județul Vaslui se poate vorbi de o îmbătrânire a populației în ultimii ani, astfel ponderea populației de 60 de ani și peste ajungând la circa 20% din totalul populației la nivelul anului 2011. Această situație se datorează și mișcării naturale a populației, situație în care numărul deceselor depășește cu mult numărul născuților vii. În județul Vaslui, sporul natural de la începutul acestui an a înregistrat doar valori negative.